În America poți câștiga $4.000 pe lună, însă la sfârșit rămâi cu nimic și am să explic în acest video cum anume ajungi tu în America să rămâi cu nimic după ce ai primit salariu. $4.000 ăștia e un salariu brut. Majoritatea oamenilor care sunt într-o astfel de situație trăiesc de la paycheck la paycheck, adică cum e aici la noi, din salariu în salariu. Am să explic care sunt prețurile, cu cât ești tu plătit pe oră, în funcție de statul în care locuiești, câți bani pleacă la taxe, câți bani pleacă la cheltuielile tale de zi cu zi și utilități și câți bani pleacă la chirie. Cam astea sunt. Surprinzător, la final, o să rămâi cu o mână cu nimic. Și asta e realitatea. Salariile sunt în funcție de statul în care locuiești și sunt plătite la oră, în general, în afară de faptul în care tu negociezi cu angajatorul. Ca și un exemplu, așa, să zicem că locuiești în Ohio, deci ești pe coasta asta de est, primești undeva între $10-12 pe oră. Dacă te duci într-un stat cum ar fi Utah, acolo e și mai puțin, $7-10 pe oră. Dacă locuiești sau te duci în New York sau în California, acolo într-adevăr poți să ajungi la un $20 pe oră. Evident că și cheltuielile sunt pe măsură, adică una este să te duci să mănânci la un restaurant în Ohio, alta este să mănânci la un restaurant în California. Una e taxa la benzină, costul per galon la benzină în Ohio, altul e în Utah și altul e în California sau în Nevada, că și Nevada e un stat foarte scump. Taxele. Deci salariul ăsta de 4.000 e un salariu brut care îl primești în fiecare lună. Bun, adică pe paycheck. Din acest salariu încep niște taxe. Prima taxă, care e și cea mai mare, în jur la 20%, e taxa federală. Deci ăștia pleacă direct la federal. După care mai există taxa de stat și taxa de city, adică de oraș. Deci astea sunt trei. În unele state, cum ar fi Nevada și alte state, nu se plătește taxă de oraș sau taxă de stat, dar noi le considerăm pe toate. Deci federalul, statul și state-ul ăsta unde locuiești și city, orașul. Astea sunt trei bucăți care pleacă direct, te costă undeva la 25%, pleacă către ei. Următoarea taxă, care iar așa e mare și în jur la 10%, pleacă către Social Security Number, care e de fapt pensia, cum ar fi în România, și pleacă către sănătate. Către sănătate, mai exact către Medicare se numește, și anume asta e o taxă care tu o plătești când lucrezi și în momentul când ești la pensie, whatever e vârsta pentru pensie, beneficiezi de accesarea acestui sistem medical fără ca să plătești. Adică e cum la noi spitalele de stat, deci poți să mergi acolo. În top la toate astea, dacă îți permiți, plătești o asigurare privată de sănătate. Deci dacă poți să plătești asta privată, e extraordinar, numai că ea costă între $400 și $600 pe lună. Deci surprinzător, începi să-ți dai seama că dai foarte mulți bani. Deci din taxele astea, după ce ai plătit taxele, mai rămâi undeva în mână cu vreo 2.800. Deci ai rămas cu vreo 2.800 și ai terminat cu taxele care le-ai de plătit la salariu, ți-ai băgat banul la buzunar, ai plecat acasă. Mai departe, cheltuiala care o ai majoră este evident susținerea ta, adică mâncarea, deci tot ce cumperi tu ca să mănânci, și ce ai tu, utilități, eu știu, internet, curent electric, gaze, diverse lucruri pe care le ai. Ăstea se duc undeva la, nu știu, undeva cam la 1.200 pe lună. Deci din banii ai tăi care ai avut 2.800, ai mai dat aici 1.200, deci mai rămâi cu vreo 1.600. Asta într-un caz fericit, dar în general, după ce plătești aceste utilități, că mai te duci tu și mai ți iei o cafea, o bere, o ceva, în general mai rămâi cam în jur la 1.200 pe lună. Și acum vine bomba. Bomba este că unde stai tu cu chirie, că trebuie să stai undeva, nu? Adică ca să poți să supraviețuiești. Și guess what? De exemplu, dacă îți mai rămâi cu 1.000 în buzunar, e imposibil, deci n-ai unde să stai. O chirie, să zicem, în zona asta pe coasta de est, în Ohio, să zicem că o găsești undeva la 1.200. Însă în partea asta la altă, dacă te duci în California, nu ai cum să găsești o chirie fără $3.000 pe lună. Și atunci o să zici, bun, și ce fac? Ce fac oamenii ăștia? Pur și simplu închiriază case, să zicem, sau apartamente și fac share, adică stau mai mulți oameni acolo. Asta odată, și cazul cel mai fericit este când
poți să locuiești cu părinții, că dacă locuiești cu părinții ai băgat banul ăla în buzunar și ți le-ai pus deoparte. Deci, până aici, fără ca să discutăm de faptul să ieși undeva, să socializezi, să te simți bine, să pleci într-o vacanță, să-ți cumperi tu vreo, nu știu ce, îți trece ție în cap un telefon, o undiță, să mergi la pește și așa mai departe, nu mai există astea. În toate sumele astea care le-am povestit, bineînțeles că intră și gazul, că e benzina. Nu ai cum să te deplasezi, adică dacă nu ai o mașină pe care o alimentezi non-stop, nu ai cum. Și ăsta e un consum foarte mare. De exemplu, eu aici unde sunt acum, dacă vreau să mă duc să-mi cumpăr ceva de la magazin, trec strada, m-am dus, mi-am cumpărat, am venit acasă. Deci faci treaba asta mergând. Acolo, indiferent ce vrei să-ți cumperi, trebuie să te urci în mașină, să mergi într-o plață și de acolo îți vei cumpăra ceva și să faci drumul înapoi acasă. Nu numai la cumpărături, oriunde ești, trebuie să faci treaba asta. Bun. Deci, așa cum v-am zis, surprinzător, rămânem fără bani. Deci s-au plecat banii pe taxe, au plecat banii pe cheltuielile lunare și au plecat banii pe chirie. În concluzie, sunt foarte mulți oameni, familii, persoane care trăiesc din paycheck în paycheck, adică ei pur și simplu așteaptă în fiecare săptămână să le vină salariul ca să poată să plătească. Și e un caz, adică e o situație în care chiar asta este de supraviețuire. O ieșire din această situație este să-ți iei un al doilea job, adică, eu știu, sâmbătă și duminica dacă nu lucrezi, să te duci să lucrezi undeva sau peste program, deci te duci să ai prestat 8 ore undeva, te duci și mai prestezi încă 2-3 ore în altă parte. Se poartă asta foarte mult și atunci tu îți iei 2 joburi și poți să-ți întreții familia, pentru că altfel e imposibil, deci nu ai cum să faci treaba asta. Tot parte din acest subiect să discutăm un pic despre casă, pentru că majoritatea care sunt într-o astfel de situație își doresc, ca toată lumea normală, să-și cumpere o casă. Și eu când am văzut prima dată, când am discutat cu cineva, era un client, lucra la o firmă, la unul din clienți și cred că avea în jur la 40 de ani, stătea cu chirie undeva și atunci a fost prima dată când eu am întrebat, zic, de ce nu te duci tu să-ți iei o casă? Pentru că ai salariu, el nu avea un salariu de ăsta, probabil că avea ceva mai mult, dar în fine, din salariu m-am gândit eu că îi mai rămân niște bani și ar putea să acceseze să cumpere o casă. Și atunci problema este de fapt nu că n-ai tu bani să plătești pe lună, că poate dacă ți iei o căsuță mică, îți vine o rată de 500 pe lună, strângi cureaua la mâncare și îți mai rămân 500 ca să plătești. Versus să dai 1000 sau 1000 și ceva la o chirie. Și atunci mi-a explicat că da, poate să plătească chiria, însă problema este down payment-ul, adică avansul care îl plătești la casă. Și e peste tot, la noi e la fel. Acolo trebuie să dai un avans de 10% minim, deci 10% într-o casă care costă 400.000 sunt 40.000, ca să strângă cineva 40.000 în situația asta, într-adevăr este cam imposibil, deci fără ajutor nu ai cum să ajungi acolo. Și o problemă este că, nu știu dacă e și aici, în momentul când dai avans 20% pentru o casă, e mai bine decât 10, pentru că dacă dai 10, spune un fel de asigurare, se cheamă PMI parcă, și e o asigurare pe care tu o plătești în plus, deci îți vine rata de la bancă cu tot ce ai tu acolo, cu dobânzi, cu așa mai departe, și mai vine și bucata asta, care e destul de mare, adică vorbești în funcție de valoarea casei, să zicem la un 400.000, îți vine taxa asta probabil că în jur la $400 pe lună, numai pentru că nu ai dat avans 20%. Deci e imposibil, nu ai cum să-ți iei casă. Din cauza asta merg și foarte bine cartierele astea unde te duci și închiriezi apartamente sau case foarte mici. Deci, în situația în care cineva câștigă $4.000 pe lună și 5.000, deci vorbești de un salariu de 50.000 sau 60.000 pe an, e imposibil să accesezi să-ți cumperi o locuință în care tu să locuiești cu familia ta. Fără ajutor nu există așa ceva. În concluzie, nu zic că nu se câștigă bine în America, se câștigă bine, dar așa cum ai înțeles din video ăsta și așa cum am explicat eu, îți dai seama că, de fapt, nu trăiești bine, ești la limita supraviețuirii, adică trăiești din salariu în salariu. Și atunci, dacă faci o comparație cu România, unde sunt salariile mult mai mici, evident, decât în America, totuși, procentual, după ce plătești taxele, cumperi mâncare și ce ai mai departe, suma aia de bani care îți rămâne
se pare că e mai mare, ca să zic, decât suma aia care îți rămâne în America, adică, repet, procentual. Bineînțeles că și prețurile la case și toate sunt în funcție de țară, da, adică nu costă aici 400.000 să-ți cumperi o garsonieră. Deci, în concluzie, dacă câștigi un salariu de american, nu prea îți rămâne nimic la sfârșit de lună, nici nu am intrat în partea cu asigurări de casă și asigurări pe diverse state, că dacă locuiești în Florida, îți bagă ea 7.000 de asigurări, de inundații, de vânturi, de toate prostiile. Deci procentual se pare că aici îți rămân mai mulți bani, repet, procentual. Dacă considerați că a fost un video interesant și informația este utilă, am să fac mai multe video pe tema asta legat de costurile care sunt în America și am să le sparg puțin pe categorii, adică n-am să trec așa rapid prin ele, cât și legat de salarii, adică cum poți tu să iei un salariu mai mare acolo, ce fel de joburi sunt, cum plătesc angajatorii în funcție de skill-urile care le ai și dacă face sens, adică făcând comparațiile astea, cum e mai bine, adică care e nivelul de trai acolo și care e nivelul de trai aici, că degeaba ai tu foarte mulți bani, e ca și cum pleci dintr-un oraș de provincie, te duci la București, câștigi mai mulți bani, da, dar viața acolo e foarte scumpă. Da, deci tu ce alegi? America sau România? Pune în comentarii. Mulțumesc, o zi bună, v-am pupat, pa!